Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod din Jurassic World The Game! Eu sunt gazda voastră T-Rex și puteți vedea aici what you missed, ce am ratat. Eu n-am ratat frate nimic, voi ați ratat multe. Am completat evenimentul ăla nou de Carnivore Draft, care era de fapt un Draft Battles obișnuit. Habar n-am de ce ales așa, doar că ți-au dat pack-uri de carnivor aici. Și puteți vedea și voi ce am câștigat, fiindcă eventul ăsta e buguit. Puteți vedea și voi ce am câștigat. Am câștigat un Spino care e la hatch în momentul ăsta, deci nu apare aici. 100 coins, un Pyroraptor, un Dilophosaur, niște coins, niște ADN, niște mâncare, niște coins, niște coins, niște ADN, niște bugs, un Irritator, Monolophosaur ăsta și multe altele, mulți bugs, pot să zic, da, uitați. A, uite și pe Spino aici aparent, apare și el, dăm OK și bum, am colectat totul. Vreau să vă zic că înainte de a continua acest episod, să apăsați butonul de like dacă vă place seria și vreți să mă susțineți în continuare. Și vreau să mai zic și că... Stai ce naiba vreau să zic. Arena Showcase? Ok, avem ce face astăzi. No, bun, avem un Spactinus iarăși. Bun, așa. Avem un Mystery Pack. Bun, hai să deschidem Mystery Pack-ul ăsta. Vreau să vă zic că în eventul ăla cu Carnivore Draft n-au fost decât 7 pack-uri pentru 15 win-uri. Ceea ce mi se pare cam jaf pe față, ținând cont că am pierdut și eu o luptă. Și că Draft Battle-ul ăla, să zic așa, costa 2500 coins. Ca să intri te costa 2500 coins, frate, deci era jegmăneală. Deci vă închipui și voi și uitați-vă și voi, de la 14.000 am scăzut la 12.800. Plus coinsul ăla câștigat acolo. What the heck? Asta e spinul ăla câștigat în event. Oh, da, și am luptat și în Only VIP event și am câștigat un terizinozaur, care aparent e gata mâine. Nasoală treabă. Stai, dacă spine-ul ăsta e din eventul cu Carnivore Draft, nu cumva mai am un spine-ul? Permiteți-mi să verific. Permiteți-mi. Păi ești prost. Păi ești nebun la cap. Uitați-vă ce glitch. După ce am terminat eventul ăla, am pus spine-ul ăla câștigat, l-am pus în hatch și mi-a mai dat unul. Băi, ești nebun. Păi facem un spino de nivel 30, așa vă, mulțumesc foarte mult. Am câștigat un spino gratis. Yay! Și vreau să vă mai arăt ceva foarte special, un moment foarte special din viața mea. Unde naiba e? Am reparat-o pe Mona! Ah, nu, stați, am făcut deja episod cu asta, a apărut deja pe YouTube. Primul video în 60 de frame-uri. Da. Ok, uitați momentul ăsta. Nu s-a întâmplat. Am zis să-l uitați, nu s-a întâmplat. Shh. Ok, penibil. Colectăm coins ăsta de la dinozauri. Bun, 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 bun. Ce colorat e Diplodocus pentru toți non-evoluați ăștia. Ce naiba, unde am intrat? Ah, e un Iasaur. Avem aici pe minunatul Pransuchius. Velociraptor nou de nivel 20. Un Irritator care va fi și el de 20 sau de nivel 30 curând. Spino, care aparent avem mai mult Spino. Am buguit jocul, frate, nu știu cum am reușit chestia asta, dar e o performanță mare pentru mine. Am 2 milioane coins! 2 milioane jumate! What the fuck? Frate, jocul ăsta e băguit de tot! Am curățat extensiunea de aici, expansiunea, doamne, nu m-a prostit zic. Și avem un sucă mai mult de nu știu unde. Poate tot într-un early VIP event. Nu mai pot să mai fac expansiune, ok. Mergem mai departe, deci... Cât de tare e asta, frate? Am câștigat un spino pe degeaba. Aleluia, aici mai e ceva, nu mai e nimic. Ok, pack-urile și-au revenit, dar nu știu de ce n-am deschis astea. N-am eu destule viewpoints pentru așa ceva. Trecem la eventuri. O, abia aștept să câștig Dimetrodonul ăla. Salivez pentru el. Tapigiara level 21 or higher. Nu am așa ceva, deci o să trecem la Expactinus event, fiindcă o să câștigăm chestii foarte faine, presupun eu. Spine-ul aici, stă foarte comod. Și voi folosi Pransuchius. O să-mi bat piciorul, sunt toți carnivori. O să pun Velociraptorul pe Mr. Spino și Pransuchius și hai să dăm drumul la nebunie. No, bun. Frate, ce mi s-a dat microfon? De ce mi s-a dat boxa tare? Distruge urechile jocul ăsta. Ok, l-am oprit de tot acum. Bun, reserve. Mergem pe strategia noastră de ghiți.
Dăm doar rezervuri până atacă. Oh. Ok. Strategia mea asta n-a funcționat așa cum speram eu. Dar o să continuăm cu Spino. Frate, de dacă ați văzut evenimentul ăla de Draft Battles. Ah, mă, deci am luptat în majoritatea luptă numai Spino am folosit. What the fuck, mă distruge. Am folosit numai Spino. Frate, eram în Spino Rampage, aș fi pus numele la episod Spino Rampage. Dar m-a desfigurat microfonul ăla, desferic, care n-a vrut să-mi filmeze, n-a vrut să-mi înregistreze audio, pentru că era oprit. Deci da, ce zi frumoasă am avut. Și să nu vă mai zic ce s-a întâmplat în ziua, numai nenorociri. Frate, ăsta e al treilea video în care mă plâng de ce s-a întâmplat în ziua aia. Oare e normal? Whatever, o să pun 2 și 2. Posibil să mă elimine din 2. E secodontosaurul, deci... Și dacă e secodontosaurul, ce dacă? Haolo, îmi trebuie 4 bloxuri. Sunt ripping pepperonis, nu știu de ce mă mai chinui. Fiindcă mai am un Spinoraptor acolo care abia așteaptă, uitați-l ce rânjet pe fața lui. Nu știi ceva, eu am pierdut oricum, o să pun 3 și 3 ca să mai avansez puțin, dar degeaba. Fiindcă el tot cu 4 o să mă atace, fiindcă sunt slab și n-am nicio șansă. Gata, bum, m-a făcut praf, m-a făcut șnițel. Îmi pare o Brian Sucius. E legea junglei, oh my god. Mi-au transferat picioarele foarte tare, mi-e foarte cald, canicule extrem de cald, frate. Și n-au prezis așa nicio ploaie, nimic. Dar și când o să vină ploaia, presupun că o să fie cu grindină. Ok, să mai încercăm o dată. Tu egal Mitchell, tu egal nu știu și tu egal îi omor pe toți. Wow, deci avem 2 milioane coins. Deci nu vine să cred așa ceva, n-am avut niciodată jucat cu World of Game 2 milioane coins. S-o am avut? Nea, nu cred că am avut. Hai să sărim peste scena asta. Bum. Vizor, mă da afară într-o lovitură, deci sunt KO. Nici nu știu de ce te-am pus pe tine în față. Trebuia să pun ceva, mai sigur, ca să nu ia el avantaj, da? În fine. Mă gândesc... Nea, n-are cum să mă omoare, nu? Posibil să mă omoar din două? Da, mă omoară. De ce ești așa un ghimpe în coaste, dude? Ești cel mai persistent bot pe care l-am văzut vreodată în viața vieților mele, pe care o să le mai am viețile mele de T-Rex. Ce-ai zis, Rexy? Aha, Rexy vrea să-i aplici o doză de coadă în față. Tu ești mort în două, nu? Nu, nu, e mort în trei. Bă, tu cu figuri de-astea la mine ia vezi. Oh. Te-ai pus cu Rexy prostul. Eu locul n-aș făcut așa ceva. Una, două. A, e mort în două. Ok, aparent Rexy este în Rampage astăzi. Rexy Rampage. A fost și lag acolo. Ciudat. Bine ai venit, domnule Gâscă. Are o față așa de citată, așa de derpy. Ce ai făcut, mă, nene, mă? Ai crezut că poți să mă elimini? Oh, ce drăguț. Hai, Rexy, nu te mai prosti. Fă luna cu pământ odată. Bum. Știți câte resurse ați economis eu dacă aș pune o Rex la fiecare luptă? Iiii! Săgetuțe mișcătoare. Știți câte resurse aș economisi? Vă întreb pe voi că n-am habar. Nu sunt prea bun la calcule de genul. No, bun, haide să continuăm. Aolea, mi se duce vocea iarăși. Ai chihuahua. Protrodon, cel mai nenorocit animal din joc. Bine, așa sunt doar hibrize aici. Brian Sucius, te aleg pe tine, Ancalo pe tine. Și logic, Mona. Nu cred că există luptă în Jurassic World The Game la mine pe serie în care Mona? Jesus! În care Rexy să nu intervină și să aplice o doză de pumn. Pumnii la figurant, ați văzut ce mânuță mici are. It's day. Mă omoară. Lașule. Fiți atenți, a dus căpățâna. Știți că nu-mi fac griji? O am pe Rex în spate. Deci nu-mi fac griji, frate, sunt chill. Mă relaxez, l-a dus capul, deci a schimbat foarte inteligent.
Nu, auzi, tu încep să devii persistent și enervant. Deci, când te dau una, încăpățânăm. 3 și 3, fiindcă nu pot să le elimin. Adică am nevoie de multe atacuri să le elimin și nu prea vreau să fac chestia asta. Te pup pe suflet. Acum, ia să suferi tu puțin, ia vină tu. Una, două. 3, una, două, una, două. Ia să-ți dau eu ție una în cap, așa de... Ce naiba zi astăzi, frate? Ia să verific ce zi astăzi. Așa de miercurea mare. O, mâine se lansează In Case of Emergency Relays Raptor. Un nou joc pe Steam. Foarte fain jocul. Mă elimine într-o lovitură, fraierul ăla. Am pus 4 blocuri. Atacă-mă cu 4, deci dacă nu mă ataci cu 4, mă dau cu capul de perete, lăsa de lângă mine. O, să tântește ușa, poate taie cablul ăla de la reși și rămân fără net în momentul ăsta. Mortus! L-am bătut și pe fraierul ăsta. Uță! Bam! Afară cu tine! Bă, și tu cea mai puternic, dar nu te pui cu Rexy! Regina reginelor. De la șah. A, frate, e curent să tântește ușa, pa să spargi geamurile. Stai, nu se închidea ușa, dar era cablu jos, ce naiba. Cred că s-a ocupat taică mi de alea, a făcut acolo o gaură să pot să pun cablu, să pot să închid ușa. Oh, și avem Ispactinus Pack. Al doilea Ispactinus. 100 bucks, 100 bucks, ne-am luat bucks-uri înapoi. Niște coins și avem din nou 2 milioane și încă un Ispactinus. Și 500 V points. Eh, hai că a meritat. Sincer, a meritat să lupt. N-a meritat foarte mult. Mi-au să am decam niște misiune. Ce naiba e asta? Oh, complete. Ok, am mai lansat un eveniment dintre ăsta ciudat. Și încă unul dintre ăsta. Oh! Iar câștigăm bucks-uri pentru că luptăm. Deci, fraților, intrați în Jurassic World Game și luptați ca să câștigăm un aquatic pack. La... Oh, au scăzut! Înainte era mai mult aici. Oh, fucking shit, ce m-am sperat de ușa aia, doamne. Trebuie să o închid. La 5.800.000 de lupte o să primim 100 packs, 100 bucks și un aquatic pack care e foarte scump. Coleg, aoleu, asta cu alanca, frate. Nici acum, nici în prezent, cred că off camera o să termin. Stai, asta nu e alanca. Tu ești alanca. No, bun așa, frate, ai cam avansat ceva. O avem aici pe Mirobolant Arexi, care m-a făcut mândru din nou. Și cam aici expiră și timpul nostru, frate. Deci o să închei și acest episod. Dacă v-a plăcut, uitați să apăsați butonul de like. Intrați și luptați ca să câștigăm acel aquatic pack. Și noi să ne vedem ca de obicei data viitoare. Pa, pa!